știi că îți aude și ție vocea. Deci să facem video? Da! Ok. Poți să vorbesc cu ea? Da. Ok. Așa nu știu. Eu nu știu. După ce bag. Aici vă am o întrebare. Ce trebuie să facă oamenii când... Ce oameni? Oamenii care ne uită? Nu, ce trebuie să facă oamenii când se uită la acest video? Nu știu. Nici eu nu știu. Dar așa, ce crezi tu că trebuie să facă ei când o să se uite la acest video? Pe ce buton trebuie să apese ei? Pe like. Pe butonul de Subscribe. like și subscribe. Da. Deci să nu uitați să abonați și toate subscribe. Avem 31 de abonați. 31. Nu putea să văd. Ștefan, dacă te-ai uitat, eu am făcut prima parte din acest joc. Dar doar că nu mi-am arătat fața. Și nu știu vocea, nu? Nici vocea. Nu contează. Măcar. Dar acum că am aflat eu un secret, acum am zis să-mi arăt și eu vocea. Am zis și eu. Deci știi că nu mai ai văzut. Deci știi că abonați și eu. Nu m-am putut niciodată. Niciodată. Adică nu am fost în videoclipe de taie. Ai fost doar într-un singur. Da, cum ar fi ăsta. Sună pe tine. Nu, știi ce vreau să zic? Ce? Mă referam că ai în aia cu 3008. Am făcut mult. Păi Da. și acum ăsta e a doua videoclip care sunt și eu. Da. Am adus asta ină. Bine. Nu, uite, na, e asta. În caz de vină omul ăla. Omul ăla. Urât. Omul urât. Sau omul de cap de ou. Dar harta asta încă nu e. Wow. Noaptea vine. Noaptea vine. Și bune. Știi că maximul meu de la videoclipuri pot până la 15 minute? Nu știu să văd, dar nu văd nimic. Dacă nu termină prostie, știi? Ești bun, e bun. Ce? Pai, Parcă? uite-te pe site. Oricum am făcut eu. E după tine. Bun. Oh. Dar nu e de așa. Mi-e frică. Oh, shit. Uite, îți goase cu pistol. Poate așa a fost la tine. Și poate acolo... Nu? Revolver. Eu mă duc înapoi. Am găsit încă un chest. Te rog, dă-mi un sac, Doamne, dă-mi un sac, dă-mi un sac. Doamne, dă-mi și mie așa. Mă rugam eu liniștit. Vă da benzină. Mie m-a dat container. Ai loc? Loc? Da. Da. Nu am. Hai, ia cu mână. Dar nu pot să iau asta. Ia de mie de mine. Hai să ne ducem înapoi. Oh. Da, da, da. Mi-e frică. Și nu prea mai avem lemne. Așa, că am auzit și eu. Sunt pe bine. S-a făcut zi. Am văzut mâncare. Mâncă. Și tu crezi eu? Eu acum mi-am dat seama că mi-am luat. Oh, a venit domnul. Vine domnul? Da, de ăsta încoa. Da, mie îmi dai eu fi.
Sac. Nu ți l-am dat. Omoară niște iepurași. Uite, unul acolo. Yay! Serios. Nu e bun. Bă, Gabi. Bă, dar de ce? Asta e cam sac bun. Bă, Ce? nu-mi pică pișor. Pișor. Nu-mi pică, dă-mi. Am găsit. În sfârșit. Bun. Perfect. Iau șac. Mai bine. Și acum trebuie să moară lup. Pentru că nu știu de unde. Uite așa. Acum trebuie să moară lup pentru pielea. Sac. Am găsit ouă. Dar măcar i-am găsit ca unul. Da, domnul. Ai găsit? De asta. Ce? Și după ce mai ai nevoie? Nu știu. Dar uite că. De alfa. De piele de alfa. Oh, shit. Am radat. Fac asta. Și asta. Uite. Spun asta aici. Uite. Și pun și asta. Așa. Hai să găsim. Am doar să... Nu pot să editez videoclipurile așa că oamenii o să se uite așa. Fără edituri. Ai ia benzină. Nu totul este despre edituri. Bă, Gabi, să ajung să chep unde am fost noi. Da. Ce? Ok, deci, abonați-vă. Noi am fost, uite, dacă nu știți ce înseamnă asta. Nu. Nu. Nu vreau să-i zic. Nu-i zic. Ok, dar tu ai zis acum înainte. N-am auzit. Nu mi-a dat, trebuie să mă duc repede înapoi, că mai e și foame. Nu este foame. Și am găsit și aici și un domnul pe nume Lup. Eulă. Mâncați tot mâncarea dacă e nevoie. Nu-ți las ție nică. A venit să nu știu mine, să nu a fost bine și... Uite așa m-a dus, pe Oh. Pune asta. Pune radio-ul. Da, așa. Și apoi cainea, să vină. Deci că mai suntem pui acolo, dar pot să... Acum mă duc în partea asta. Dar stai că eu am apă aici. Mi-e frică. Mi-e frică. Pleacă de aici. Mori, pleacă de aici. Pleacă. Sunt coi este... Pleacă. Oh, shit. Nu. Nu capra. Nu capra. Hai capra după mine. Aoleu. Adă. Ops. S-a păzit? Am văzut cum a dispărut capra. S-a păzit? Da. Ei, am ieșit să o baie, mă duc unde e a baia fete. Așa, e normal. E aici. În realitate, da. Dacă te aude mama zicând asta. Iubește-te, că îmi dai în joc. Dai în joc. Știi muzica aia
care un om a făcut o parodie cu nu apă, adică bună, sunt mare, am 37 de ani, 37 de ani. Dar mai știi tu băiatul așa care a avut, care a mâncat dușa gunos și a luat o banană și în banana aia mai dulce. Era cringe. Da, ok. Da, știu. Deci că, Fără canister. deci că m-a făcut. M-am dus în baie la băieți. Baia bălaș? Dar vezi că acolo am fost eu. Așa, știi? Păi nu mai care m-a făcut. Pe aici am fost. Adevărat. Asta e partea a doua din videoclipul 99 de zile sau în engleză 99 Days. Și ce vreau să mai zic? Cortul. Gabi! Da. Gabi! Mă sperii. Gabi, uite. Mă sperii. Vin acum. La zână, nu? Nu te dai, să Stai așa că vin acum, mă sperii. Nu mai faci așa că mă sperii. uite și acolo, Gabi, uite! Vin acum. A, uite, am venit. Ai venit? N-ai pistol? Nu am pistol, am pe ăsta, că l-am pus cu altul. Uite, acolo am fost eu. Uite, eu pe ăla. Alfa? Nu, din ăla. Din ăla negru. Gigele, vin încă Gigele. Da mine, Gigele. Ok. A, fix acum? Să fac cu noapte? Da. Nu contează. Deci cu șef și ăsta. Serios? Luăm și domnul ăsta. Luăm și asta. Ok. Ce mai trebuie să mai luăm? Cred că mai e o casă așa. Dă din asta. Hai repede, să plecăm repede. Hai repede. Zâna, de ce ai plecat Zânu? Zânu. Uite, Ia, ne furăm. Să se trezească cu 0 flori la sută. am 6 Vin acum. eu m-am dus. E de băia 3. Băiatul din asta. Da. Are o capra. Capra din Oiho. Uite, bă, încă el. Mi-e foame. Dar să nu mă foame. Na, s-am pus la mâncare. Domnul ăsta a lăsat fix aici. Sau știi ceva? Bagă în foc. Foc acum! Asta o lăsăm aici. Deșteaptă. Uite, încă nu Un foc. ceva bun. Un foc. Șnițel. Mi-ai făcut asta de șnițel. Da, lupi poți să-i pui eu. Alfa, asta e alfa. Ăsta. Îl băgăm în foc sau lăsăm aici așa? Stai, dă mie. Avem iemne. Nu știu. Dar nu trebuie. De unde-i punem? Altceva mai bun ai vrut să faci? Cam atât a fost cu acest episod. Ne vedem la partea a treia.